Salut, prieteni! Astăzi vom vrea să ne bucurăm cu adevărat de o zi de primăvară, ținând cont că afară nu sunt nici mai mult, nici mai puțin de 17 grade, o vreme excelentă pentru pescuit. Ca locație am ales acest mic pârâu. Este vorba despre pârâul Homorod, dar majoritatea pescarilor îl știu drept pârâul Hamaradia, o locație care acum 6-7 ani îmi aducea capturi frumoase de clean. Așadar, rămâneți alături de mine să ne bucurăm de această zi minunată de primăvară, să redescoperim vechile locuri de pescuit și, de ce nu, poate și reușim să prindem 2-3 pești. Legat de echipament, cel mai important pentru mine în perioada asta anului este firul. Încerc să folosesc fire cât mai subțiri în sezonul rece. Așadar, astăzi mă voi uza de un monofilament de 0,12. Peștii sunt destul de apatici în perioada asta anului, iar un fir mai gros îi sperie. De asemenea, și bățul e foarte important. Pentru că folosesc monofilament, am nevoie de o lansetă rigidă pentru a putea înțepa peștii, mai ales în cazul în care folosesc gume. Așadar, acest dam FZ mă ajută destul de mult. În rest, echipamentul pe care îl folosesc astăzi îl veți găsi și în descrierea clipului. Este! He! Hopa! He, he, he. Și primul clenuț. Hai să mă apropii un pic de apă, să mă ud un pic pe mâini. Așa. Da. Am reușit să prind și primul clenuț. Nu mare, unul micuț. Pentru asta am venit astăzi aici. Să ne relaxăm puțin. Să prindem 2-3 pești. Este! Oh, ce frumos! Ia uite-l! Ia uite-l! Da, încă un clenuț. Cam ăsta e. Hop! Da, uite și guma. Am încercat pe alb, pentru că mi-a și deranjat-o puțin de pe jig. Da, al doilea clenuț. Hai să-i dăm drumul aici. Bun. Da, este! Să mă strâng un pic frâna. Hopa, ia uite-l, încă unul. Hai că încet, încet reușim să și prindem astăzi ceva pești. Nu sunt foarte mari ei. Cam asta e mărimea lor. Hai, fugi! Pa, este! Hehe, ia uite-l! Ia uite-l! Clenuțul! Hai încoace, mă! Da! Chiar la primul lanseu aici în locul ăsta. O idee mai frumos decât restul. Pe aceeași gumă a intrat. Bun. Cam asta e clenuțul. O să-i dau drumul aici. Și o să mai fac 2 lansee, 3. Pentru că apa în zona asta e foarte, foarte adâncă. Și mă aștept să fie și cleni mai mari. Oh, este! Așa, stai frumos. Frumușel. Ia să vedem. Da, l-am scos. un clenuț mai răsărit un pic. A ieșit chiar de sub copac de acolo.
E o groapă mai adâncă și probabil stătea la pând acolo. Hai să scot guma. Hai să îl eliberăm frumos aici. Hai, bă. Bun. Am avut un atac fain, dar nu am reușit să-l înțep. Da, este! Hehehe. De data asta l-am prins. Ia uite-l. Hopa! Hehe. Încă un clenuț. Frumușel și asta. Ia să îi dăm drumul. Fugi! S-a încălzit destul de tare afară. Chiar m-am permis să rămân la tricou. Cred că sunt peste 20 de grade. E prima zi mai călduroasă din acest an. Și sincer nu mă așteptam să fie atât de multă activitate. Mă gândeam că, fiind diferența de temperatură destul de mare între noapte și zi, clenii să fie mai mofturoși puțin. Însă se pare că nu e cazul. Gumele își fac treaba. Oh, ho, ho, ho. Oh, ce fain e ăsta! Frumos! Hai să-l... Oh, ușurel! Chiar nu mă așteptam să mai scot unul de aici. Și uite, unul frumos chiar. Trebuie să mă apropii un pic de apă, că altfel nu voi reuși să-l scot, pentru că am firul subțire. Ia uite-l! Un clenuț frumușel. Frumușel pentru apa asta. Da, cam asta e clenuțul. Tot pe aceeași gumă a intrat, pe aceeași culoare. Se fac două poze, după care îl voi elibera și pe acesta. Hai să eliberăm clenuțul. Să țin un pic să-și revină. Și a fugit. Am mai găsit un loc fain aici. O să încerc să dau sub copaci ăștia. Acolo în față e o vultoare puțin mai mare. Poate se ascunde un clean. Ia să vedem. Da, este! Hehe. Încă unul. Ia să mod un pic pe mâini iar. Fix de sub crengi, de acolo l-am luat. Da, cam asta a fost, prieten, pe ziua de azi. Sincer vă zic că mă bucur enorm că am redescoperit aceste locuri. Vremea a fost excelentă astăzi. Am și reușit să prind 2-3 cleni. Se pare că gumele și-au făcut treaba. Niște gume de la Cultiva, Rock & Bait. Am pescuit cu ele toată ziua astăzi și sincer vă zic că abia aștept să le probez și la păstrăv. Nu mai e foarte mult până atunci, cred că undeva la 10 zile dacă nu mă înșel. Poate până atunci voi reuși să mai fac o partidă de 2 la clean, eventual ceva biban. Dar până atunci eu vă salut și toate cele bune. Respect!